Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face un lapte de soia, o rețetă actualizată. Mi-am dorit foarte mult să actualizez rețetele acestea mai vechi, în care nu vorbeam și scrisul de pe ecran era foarte albicios și nu știu cât se înțelegea. Și așa cum v-am promis, am făcut rețetele separat, de lapte, de brânză de soia și despre ocara care rămâne de la laptele de soia. Deci toate vor fi în videoclipuri separate. Astăzi vom face laptele de soia, pentru care vom găsi ingredientele ca de obicei jos în descriere și le voi aminti și acum. Pentru această rețetă eu am folosit 500 de grame de boabe de soia, dar puteți folosi doar 100 de grame de boabe de soia pentru aproximativ 2 litri de lapte. Acum depinde de cât de concentrat doriți să-l faceți. Vom pune boabele de soia pentru 12 ore la hidratat și pentru 12 ore la germinat. Vom pune în blender o cană din aceste boabe hidratate. Din 500 de grame vor rezulta 5 căni. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere un video în care arăt cum se hidratează și cum se germinează corect boabele, semințele și chiar cerealele. Deci vom pune pentru început o cană de boabe de soia hidratate cu o cană de apă ca să mixăm cât mai bine. Deci de ce are mai puțină apă, de ce se va mixa mai bine? Nu punem multă apă deodată, deci nu punem toată cantitatea deodată, ci punem doar o cană la început și apoi completăm cu celelalte căni. Deci prin acest proces de hidratare și germinare se reduce acidul fitic din plante, se îmbunătățește profilul nutrițional, crește cantitatea de enzime, se previne râncezirea și se păstrează prospețimea plantelor și totodată se îmbunătățește textura și gustul. Deci, cred că este foarte important să nu uităm să hidratăm întotdeauna nu doar boabele, nu doar aceste leguminoase, ci în general și semințele și boabele de cereale pe care le folosim. Și după ce vom mixa foarte bine cu o cană de apă aceste boabe, vom adăuga 3 sau 4 căni de apă dacă dorim să facem brânză tofu, dar dacă dorim să facem o maioneză sau iaurt, vom adăuga doar 2 sau 3 căni de apă, deci în total. Vom strecura laptele. Deci după ce am adăugat câtă apă dorim noi, așa cum am spus, putem să facem laptele mai concentrat, de la 3 căni de apă la o cană de boabe de soia până la 5 căni de apă la o cană de boabe de soia atunci când dorim să facem brânză, spre exemplu. Trebuie să punem mai multă apă. Ce am uitat să amintesc că aveți grijă la această pânză prin care veți strecura laptele. Deci folosiți o pânză nu foarte deasă, dar nici foarte rară. Aici am ocara care a rămas de la o cană de boabe de soia. Într-un alt video o să vă spun cum se prepară această ocara și la ce se folosește. Pentru că atunci când am întrebat, ați spus să fac video separat cu fiecare secțiune în parte, lapte, brânză și ocara. Aici am laptele obținut din 500 de grame de boabe de soia. Așa cum am amintit, adăugați până la 5 căni de apă la o cană de boabe de soia dacă doriți să faceți brânză, iar dacă doriți pentru consum, doar 3 căni de apă la fiecare cană de boabe de soia hidratată
și doar 2 căni de apă dacă doriți să faceți iaurt sau maioneză. Am pus laptele în 2 oale, așa cum se vede, deoarece acest lapte, ca și laptele de origine animală, se va umfla la fiert și există riscul să dea în foc, deci trebuie să punem în vase mai mari, să fie cam jumătate din capacitatea vasului, să fie laptele. Nu punem lapte să umplem până sus, pentru că există riscul să dea în foc. Vom strânge această spumă, o vom aduna și o vom scoate. Și apoi vom fierbe laptele pentru 15-20 de minute din momentul în care începe să fiarbă și vom pune și puțină sare. Eu am pus 2 lingurițe la toată cantitatea pe care o am din 500 de grame de boabe de soia, am pus 2 lingurițe de sare. Dar puteți adăuga după gust, pentru că laptele acesta este fad și nu are un gust propriu. Apoi acest lapte îl putem pune în sticle de sticlă și îl putem păstra la frigider până la 3 zile sau, așa cum am spus, putem face din el brânză, iaurt, maioneză vegetală sau orice altceva dorim. Sau putem să-l consumăm pur și simplu așa cum este, îndulcit cu puțin zahăr brun sau un îndulcitor pe care noi îl preferăm. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună! Aștept reacțiile dumneavoastră în comentarii și eventualele nelămuriri, întrebări. La fel le puteți lăsa în secțiunea de comentarii a acestui video. O zi frumoasă!